Paldies, Varhelai kungs. Nākamajai vārds Eiropas Tautas partijas grupas vārdā Sigfrid Muresan kungs. Mulțumesc, domnule președinte, stimate comisari, stimați colegi. Pentru a putea trăi în siguranță și în securitate în interiorul granițelor Uniunii Europene, este esențial să fim înconjurați în vecinătatea noastră imediată de state care sunt sigure și stabile. Republica Moldova este vecin al Uniunii Europene și Republica Moldova este vecin al Ucrainei. De aceea, o Republică Moldova pro-europeană este bună pentru cetățenii Republicii Moldova, dar este importantă și pentru Uniunea Europeană și pentru Ucraina. Știm între timp că cetățenii Republicii Moldova își doresc integrare europeană, știm că actualele autorități de la Chișinău, președintă, guvern, majoritate parlamentară își doresc integrare europeană, știm și cine nu își dorește acest lucru. Federația Rusă și oligarhii care au fost obișnuiți să controleze mediul de afaceri, scena politică și mass media în Republica Moldova în ultimii ani. De aceea, ce trebuie să facem? Trebuie să ajutăm Republica Moldova în continuare. În primul rând, trebuie să ajutăm Republica Moldova financiar, pentru că autoritățile să poată ajuta cetățenii Republicii Moldova și întreprinderile din Republica Moldova să treacă cu bine peste această perioadă. Trebuie să spunem Republicii Moldova, după implementarea celor 9 reforme pe care le-am solicitat, ce urmează. Și eu spun, de îndată ce aceste 9 reforme sunt implementate, trebuie să începem negocierile de aderare la Uniunea Europeană în cursul acestui an. Trebuie să liberalizăm comerțul cu Republica Moldova, pentru ca Republica Moldova să poată, la fel ca Ucraina, exporta cât mai mult spre noi, să se poată dezvolta economic și chiar înainte ca aderarea să devină posibilă, fiindcă aderarea este un proces ce va dura câțiva ani, trebuie să integrăm Republica Moldova în piața internă europeană. Asta va aduce beneficii pentru oameni. Tot ce facem pentru Ucraina trebuie să facem și pentru Republica Moldova în perioada următoare. Vă mulțumesc! Paldies. Nākamajam vārds SND grupas vārdā Tonino Picula kungam pusotrai minūtei. Thank you, Mr. President. The European Parliament will remain a strong supporter of all of the reforms processes in Moldova. With the changed geopolitical context following the Russian invasion of Ukraine and pro-European orientation of the country, Moldovan efforts should be acknowledged in many ways. We should do more. We can't forget that a part of Moldovan territory has been under Russian occupation for a long time. Citizens of Moldova have been enduring this Kremlin-fueled separatism, which cost them dearly. It would be irresponsible and naive to think that Russia has now focused exclusively on Ukraine. On the contrary, we need to be very careful in our immediate neighborhood. That's why it's highly disturbing to witness these attempts to destabilize political leadership in the country, a well-known scenario set by corrupt pro-Kremlin oligarchs and their parties seeks to misuse the dire economic situation to divert country from its European Union path. It's a hybrid warfare of cynicism developed by Kremlin to destroy our European house, our values and our democracy. The defenders of democracy and our values are nowadays our neighbors, and we should not overlook this, but give them the strong support. Thank you. Paldies. Nākamajam vārds Renew Europe grupas vārdā Dragos Todarake kungam vienai minūtei. Mulțumesc, domnule președinte, domnule comisar, dragi colegi. Președintele Maia Sandu și cetățenii Moldovei au ales un drum. Au ales un model de societate clădită pe reguli democratice, pe drepturi și libertăți individuale, pe o economie deschisă. Acest model este în deplin contrast cu viziunea lui Putin despre cum funcționează o țară. În lumea lui Putin există privilegiați și supuși, există puterea brută ca singură sursă a adevărului și legitimității. În lumea lui Putin, oligarhii primesc acces la resurse, li se tolerează furtul și îmbogățirea pe spatele restului societății în schimbul realității oarbe. Succesul modelului ales de Republica Moldova și de președintele Sandu sau succesul modelului Ucrainei și a președintelui Zelenski nu fac decât să nege modelul lui Putin. Despre asta e războiul din Ucraina și despre asta e atacul hibrid necontenit la care e supusă Republica Moldova și conducerea sa politică. Oligarhii moldoveni afiliați lui Putin conduc acum acest atac. Plătesc mercenari ai protestelor, manipulează opiniilor celor vulnerabili și toate acestea pentru a sabota democrația și parcursul european pentru care moldovenii fac atâtea sacrificii. Noi, Parlamentul European, trebuie să ne asigurăm că sprijinim Moldova în continuare și dacă domnul Borel ar fi aici, i-aș fi cerut să adauge oligarhii Moldovei
Șor, Platon, Plahotniuc pe lista sancțiunilor Uniunii Europene. Mulțumesc. Paldies. Nākamajai vārds zaļo grupas vārdā Violai von Kramon Taubādel kundzei 1 minūtē. President, Commissioner, colleagues, the Kremlin's playbook is as wicked as it is predictable. If you cannot win the hearts and minds of the people in a neighboring country, threaten them with a war. If blackmail fails, destabilize the country from within. The ploy disclosed by the Moldovan government has Putin's fingerprints all over. It is an old KGB trick to take advantage of social hardships of the people, send in groups of trained titushkis, and orchestrate an overthrow of a democratic government. Because there's nothing Putin is afraid of more than a democratic pro-Western government next door. High energy prices have hit the people of Moldova hard, and their discontent is more than relatable. This is why the EU stands with them and their government in words and in deeds. The multi-million euro support that the EU provided must be followed by credible steps, including abolishing roaming tariffs and accelerating the membership path, so that the people of Moldova can benefit from all freedoms that other Europeans enjoy as soon as possible. Thank you so much. Paldies. Nākamajai vārds Eiropas konservatīvu reformistu grupas vārdā Anna Fotiga kundzei 1 minūtei. Thank you, President, Commissioner. Despite difficulties, provocations, challenges, hybrid warfare parts of toolbox, as mentioned by Viola, already implemented by Russian Federation on territory of Moldova, the country led by courageous President Maia Sandu keeps firm on European and transatlantic path. We have to stand by Moldovan society and also by Moldovan authorities who are our neighbors and who try everything possible to come closer to the EU membership. We have to support them and open negotiations as soon as possible, possibly this year. I would like us to implement all financial and technical measures necessary to assist this country, in particular to send civilian CSDP mission there to assist Moldova. Thank you. Paldies. Nākamajam kreiso grupas vārdā Emmanuel Morel kungam 1 minūtē. Merci, Monsieur le Président. Il est évident que le Parlement européen doit apporter son soutien plein et entier à la Moldavie, qui est confrontée aux conséquences concrètes de la guerre en Ukraine, des conséquences qui sont d'abord humanitaires. Le peuple moldave a dû accueillir des dizaines de milliers de réfugiés, conséquences politiques aussi, on l'a dit, des troubles, des manifestations plus ou moins manipulées, des tentatives de déstabilisation, des événements qui se multiplient, les paroles menaçantes aussi de M. Lavrov, qui voyait en la Moldavie une nouvelle Ukraine, la déclaration d'indépendance de Tiraspol. Bref, on connaît ces difficultés et puis s'ajoute une crise économique intense avec un déficit de balance commerciale très important et un pouvoir d'achat qui est complètement plombé par la facture énergétique. Donc il faut réitérer notre soutien évidemment à l'intégralité territoriale de la Moldavie. Il faut aussi consolider notre assistance macrofinancière. Je trouve ça bien qu'il y ait des subventions. Je trouve qu'il y a encore trop de prêts. Et quand on voit la situation à laquelle le peuple moldave est confronté, je pense qu'il ne faut pas mégoter, il faut soutenir pleinement et entièrement un pays qui est confronté à une crise très grave. Paldies. Nākamajam vārds David McAllister kungam 1,5 minūtē. Sehr geehrter Herr Präsident, sehr geehrter Herr Kommissar! In den letzten Monaten ist die Republik Moldau zunehmend zum Ziel russischer Einflussnahme geworden. Die wirtschaftliche Lage ist angespannt, das sicherheitspolitische Umfeld ist fragil. Moskau schränkt die Energieversorgung ein und versucht, die proeuropäische Regierung
durch orchestrierte Proteste zu destabilisieren. Das Ziel ist klar, und das haben bereits viele Vorrednerinnen und Vorredner angesprochen: der reformorientierte, korruptionsbekämpfende und EU-freundliche Kurs soll untergraben werden. Der Regierung von Präsidentin Maia Sandu ist es trotz dieser widrigsten Umstände gelungen, ein ambitioniertes Reformprogramm voranzutreiben. Der im Juni 2022 erteilte Beitrittskandidatenstatus ist unser Versprechen an die langfristige europäische Perspektive der Republik Moldau. Die Europäische Union muss und wird die Regierung in Chișinău in dieser schwierigen Lage weiterhin entschlossen und konsequent unterstützen. Es geht darum, die staatlichen Strukturen zu stabilisieren. Es geht darum, die wirtschaftlichen Rahmenbedingungen zu verbessern. Und es geht darum, die Resilienz gegenüber russischer Desinformation zu stärken. In diesem Zusammenhang, liebe Kolleginnen und Kollegen, unterstütze ich ausdrücklich die Pläne, zügig eine zivile GSVP-Mission in das Land zu entsenden, um die moldauischen Strukturen im Krisenmanagement zu stärken. Das nächste Treffen der Europäischen Politischen Gemeinschaft findet am 1. Juni in Chișinău statt. Das wird ein wichtiger Anlass sein, der Republik Moldau die Unterstützung aller europäischen Partner zu zeigen. Vielen Dank. Paldies. Nākamais vārds Karmen Avrama kundzei pusotrai minūtē. Situația din Republica Moldova e îngrijorătoare. Am văzut amprenta răului recent când am fost la Chișinău și o văd din ce în ce mai des la știri. Partenerul nostru are nevoie urgent de sprijin substanțial de la Bruxelles. Sămânța conflictului e semănată în Moldova după tiparul bine cunoscut. Se întețesc acțiunile de destabilizare, grupările proruse se reactivează, înscenările din Transnistria sunt tot mai străvezii, Kremlinul se grăbește. Noi trebuie să fim mai rapizi decât el. Dar Moldova trebuie ajutată și să-și găsească echilibrul politic intern. Respectul față de valorile europene nu are și nu poate avea culoare politică. În momente cruciale, când ai nevoie de toți aliații, a diviza, învinuind nemeritat și ostracizând o parte din electoratul autentic pro-european, doar pentru că vine din opoziție de la stânga spectrului politic, e contraproductiv și poate deveni destructiv. Doar dacă îți ții prietenii aproape, îți poți alunga în irelevanță dușmanii. Pentru Moldova sunt vitale acum și solidaritatea Uniunii Europene, și energia, și banii, și reformele, și toleranța. Împreună îi vor asigura supraviețuirea democrației și integrarea europeană pe care și-o dorește. Mulțumesc! Paldies. Nākamais vārds Dacian Čolos kungam, 1 minūtē. Dragi colegi, sunteți oameni politici, unii ați avut funcții în guvernul din statul dumneavoastră și știți ce provocări există chiar pe timp de pace și în țări prospere. Acum imaginați-vă că gestionați politic o țară de mici dimensiuni, aflată de zeci de ani sub influența Rusiei, care are o graniță cu o Ucraină în război și soldați ruși aflați ilegal pe teritoriul său. De aceea aș fi vrut să-l aud pe vicepreședintele Borel astăzi, felicitând împreună cu noi atât președinta Maia Sandu cât și Guvernul Republicii Moldova, pentru că fac față acestei presiuni cu provocări imense din partea Rusiei lui Putin. Dar și să înțelegem că Moldova are nevoie acum de sprijinul Uniunii Europene și în fapte, nu doar în declarații, un sprijin economic, un sprijin financiar, ca să poată să demonstreze cetățenilor Republicii Moldova că un guvern democratic, un guvern susținut de Uniunea Europeană poate să facă față și situației și crizelor economice. Pentru că provocările lui Putin să nu aibă succes, trebuie ca Uniunea Europeană să ajute Republica Moldova să facă față crizelor prin care trece, atât cele de securitate, dar și cele legate de economie și de traiul cetățenilor moldoveni. Mulțumesc! Paldies. Nākamais vārds Kristian Terheš kungam, 1 minūtē. Stimate domnule comisar, dragi colegi, Republica Moldova este până azi victima pactului Samavolnik-Ribbentrop-Molotov, în urma căruia Europa a fost împărțită în 1939 între Hitler și Stalin. În urma acestui pact, Stalin a ocupat Basarabia din România, pe care a încorporat Uniunea Sovietică sub numele de Republica Sovietică Moldova. Rusia, fie că era țaristă, sovietică sau post-sovietică,
a făcut tot posibilul pentru a ține teritoriul Republicii Moldova sub propria sferă de influență malignă. Pe lângă menținerea conflictului înghețat din Transnistria, Rusia subminează azi Moldova economic, politic și cultural. Republica Moldova trebuie ajutată prin toate mijloacele să iasă din ghearele Rusiei imperialiste, care de sute de ani caută să o țină robie și sărăcie. Moldova a primit recent statutul de candidat la Uniunea Europeană, dar acest lucru trebuie completat cu sprijin efectiv de securitate acordat acesteia, astfel încât frontul din Ucraina să nu se întindă până la Chișinău. De asemenea, este imperativ semnarea urgentă de către Uniunea Europeană a unui acord de roaming cu Moldova. Un astfel de acord de roaming nu este un efort mare pentru UE, dar va însemna totul pentru cetățenii Republicii Moldova, care vor putea comunica mult mai ușor cu frații și familiile lor din Uniunea Europeană. Mulțumesc! Paldies! Nākamajam vārds Andrzej Halicki kungam 1,5 minūtē. Szanowni Państwo, Panie Komisarzu, Rosja próbuje zdestabilizować Mołdawię, próbuje wywołać zamieszki, używa dezinformacji, ale to się nie uda, Panie Putin. Mołdawianie wybrali. Wybrali i działają konsekwentnie. Wybrali prezydent Sandu, wybrali rząd, wybrali proeuropejski kierunek rozwoju i swoją przyszłość w Europie. Co my mamy zrobić? Co my mamy robić jako parlamentarzyści, jako instytucje europejskie? Oczywiście codzienną pracą być w Kiszyniowie i współpracować z tym rządem, bo reformy są niezbędne, ale niezbędna jest także ta finansowa pomoc, o której pan komisarz mówił. Programy, pomoc mikrofinansowa, ale też większe wsparcie dla Mołdawii, bo rzeczywiście ten kryzys energetyczny jest odczuwalny. Potrzebna jest pomoc rządowi, by mógł dotować ceny energii, by pomóc tym najbiedniejszym grupom społecznym i to jest nasz obowiązek. Chciałbym też zaapelować o jedną decyzję polityczną. Musimy być gotowi rozpocząć w tym roku proces akcesyjny, bo ta nadzieja Mołdawianom też jest potrzebna. Miejsce Mołdawii jest w Europie. Dziękuję. Paldies! Nākamajam vārds Jozefs Olekas kungam 1,5 minūtē. Thank you, Chair. Dear Commissioner, dear colleagues, the situation in Moldova is indeed worrying. Last week's anti-Western pro-Russian demonstration took place on the streets of Chisinau, with the majority of the demonstration shipped by the capital by buses. I hope Moldovan law enforcement agents will determine how much it was a genuine expression of the anger about the economical situation and how much it was a deliberate campaign by Russia to destabilize the situation in the country. But one thing is clear, if in the future we want to a peaceful and prosperous Europe, then the EU and our Western partners need to get more involved in Moldova now. We need to provide a greater support to Moldovan people to deal with the economic hardship induced by Russia's war of aggression against Ukraine. We need to provide human expertise and, if necessary, military resources to give Moldova means to defend its sovereignty and its pro-European path. And we need to confirm that Moldova is welcome to join EU as soon as it fulfills accession criteria. And we should be ready to start accession negotiation with Moldova this year. Thank you. Paldies. Nākamajam vārds Vlad Marijus Botoš kungam 1 minūtē. Colegi, ne confruntăm cu o situație tensionată în Republica Moldova, chiar la granițele Uniunii Europene, domnule comisar, unde se încearcă destabilizarea țării la scurt timp după ce moldovenii au ales o cale democratică europeană, iar Uniunea Europeană i-a oferit Moldovei statutul de țară candidată. Mijloacele moderne, precum internetul și libertatea cuvântului, sunt folosite abuziv de forțele proruse, care doresc readucerea acestui stat sub influența Rusiei și a lui Putin, la reinstaurarea unui regim autoritar. Republica Moldova are nevoie de sprijinul nostru, atât la nivel declarativ, dar mai ales practic, date fiind posibilitățile de apărare redusă, experiența limitată pe drumul democratic și o economie deja greu încercată de pandemie, de războiul din Ucraina, de dependența energetică, de zona separatistă Transnistria. Nu putem sta nepăsători la tentativele Rusiei și a lui Putin de a destabiliza democrațiile europene, una câte una.
la propagarea dezinformărilor și manipulărilor. Nu putem lăsa să se extindă incertitudinea pe continentul nostru. Paldies. Nākamajai vārds Veronika Vrecionova, kundze vienai minūtei. Situace v Moldavsku nám ukazuje, jak bylo neprozíravé ze strany EU soustředit se pouze na sebe a své vlastní problémy a opomíjet své okolí. Odmítání další integrace, byť explicitně nezmíněné, vedlo k frustraci obyvatel zemí, které o členství v EU dlouhodobě usilují. Tato frustrace rozmíchává protievropské nálady a často znamená příklon části společnosti k Rusku. Vidíme to například v Srbsku. A Moldavsko je na tom podobně. Malý vnitrozemský stát těsně za hranicí EU, na jehož území probíhá dlouholetý zamrzlý konflikt s proruskou částí. Musíme dát Moldavsku jasnou vizi rychlého vstupu do EU. A musíme to myslet vážně, protože více šancí pro udržení demokratických zemí kolem našich hranic nedostaneme. Demokratické principy a udržení společných hodnot jsou daleko cennější než 100% transpozice veškeré evropské legislativy. Paldies. Nākamajam vārds Andrijus Kubilius kungam. Vienai minūtei. It is very clear that Kremlin is afraid of success of democracies in Ukraine and Moldova, because those successes can inspire Russian people to seek the same democratic development in Russia itself. That is why autocracy of Kremlin started military aggression against Ukraine and continues hybrid aggression against Moldova. Kremlin is using oligarch Prigozhin, who is spending dirty money to hire mercenaries of Wagner Group to attack Bakhmut in Ukraine. Kremlin also is using pro-Kremlin oligarch Ilan Shor in Moldova, who is openly spending dirty money to hire protesters against Maia Sandu government in Chisinau in order to destroy that government. We know how to help Ukraine, which is facing Kremlin military aggression. Weapons, weapons, and weapons. In order to help Moldova against Kremlin hybrid aggression, we need to use our most powerful geopolitical weapon to start membership negotiations this year and implement ambitious integration. Kremlin needs to know that they will be defeated in both cases, in Ukraine and in Moldova. Paldies. Mr. Kubilius, you have a blue card from Margarita Marcus. Would you, maybe you can come back if it's so. You have a floor, Marcus. Muito obrigada, Presidente. Eu gostava de fazer... Muito obrigada, Presidente. Eu gostava de colocar uma questão ao orador. Eu, há 2 semanas, estive na Moldávia numa missão da Comissão de Orçamentos e tivemos oportunidade de discutir com o governo da Moldova quer os passos que o país está a dar para se tornar um Estado de Direito com a independência dos diferentes poderes, designadamente a reforma do sistema judicial, e estão a ser dados um conjunto de passos no sentido de que a Moldova, no final do ano, possa integrar o acervo comunitário. A minha questão é a seguinte: como é que vê o apoio à Moldova, designadamente do lado do orçamento da União Europeia? Muito obrigada. Well, first of all, I know that the government of Moldova is doing great reforms in order to become really not only candidate country, but to start negotiations and to become member of EU. That is not only interest of Moldova, but also of us. And that is why we need to give all the support which is needed. And since, you know, Moldova really is facing different challenges, including energy and budgetary, so as we have heard from Commissioner, Commission is supporting in such a way which is really very much needed for Moldova. So I see all the possibilities, you know, to have success of Moldova, both for Moldovan people and for us. Paldies. Nākamajam vārds Tess Roiten kungam vienai minūtei. Thank you, President, Commissioner, dear colleagues. Moldova has my greatest admiration.
Because let's face it, with Russia breathing down Chisinau's neck, choosing the EU was incredibly courageous. And today, our union needs to show that very same courage to halt Russia's hybrid war, because this alliance of Kremlin agents and exiled oligarchs who cruelly prey on the most vulnerable to foment insurrection must be stopped. Council, Commission, help Moldova, not this summer, now. Give Chisinau all technical support it needs for rapid EU reforms and help them to communicate their choices clearly. Second, shore up security cooperation swiftly. A civilian CSDP mission would be excellent, but this summer might be too little too late. And third, fight even harder against energy poverty and obscene inflation, and sanction Shor and Plahotniuc. We will not let the Moldovan people be robbed of their European future. Thank you. Paldies. Nākamajam vārds Ангел Джамбацки kungam vienai minūtei. Lūdzu. Благодаря ви, уважаеми господин председател. Уважаеми колеги, разбира се, ситуацията в Молдова е напрегната и тревожна и разбира се, причината за това е и влиянието на Кремъл и на проруските агенти, които се опитват да отвлекат вниманието от своите провали в Украйна. Разбира се, място на Молдова и на Украйна в Европейския съюз. Обаче има нещо, което аз не разбирам. И това е защо е нужно точно сега, когато на молдовската общественост е нужно единство, властите в Молдова да се опитват да продължават да отнемат автономията на българската общност там. Не знам дали знаете, в Молдова има между 100 и 300 хиляди българи, които живеят там от 1776 година. И те до сега са били лоялни граждани на тази държава. Защо е необходимо тази автономия да се раздробява? Защо е необходимо тези хора да се превръщат във врагове? Защо е необходимо на тези хора да се отнемат граждански и политически права? Това е нещо, на което трябва да се сложи край и тук са отговорни и вие, господин комисар, вие блестящо защитихте правата на българите в Македония, надявам се и сега като лъв да се борите за правата на българите в Молдова, защото пътя на Молдова е към Европейския съюз. Но това минава през зачитането на правата и на законните интереси на всички общности и на всички малцинства там. Благодаря за вниманието. Paldies. Nākamajam vārds Eugen Tomak kungam vienai minūtei. Vă mulțumesc, domnule președinte, domnule comisar, stimați colegi. Recent, la conferința pentru securitate de la München, președinta Maia Sandu spunea că cea mai mare provocare pentru Republica Moldova o reprezintă propaganda Federației Ruse pe care o aplică împotriva Republicii Moldova. Vă întreb, domnule comisar, care este strategia Comisiei pentru a susține Republica Moldova în fața acestor instrumente extrem de agresive pe care le utilizează Kremlinul astăzi în teren, când vedem că cu foarte multă agresivitate, prin propagandă, manipulare, dezinformare, Republica Moldova încearcă să fie destabilizată de către cei care și-au dat mâna, și aici mă refer la politicieni corupți, la forțe politice proruse, la fugari care nu mai sunt în Republica Moldova, dar care finanțează campanii întregi de denigrare și de destabilizare a guvernării pro-europene de la Chișinău. Așteptăm acțiuni pentru că este nevoie de solidaritate acum mai mult ca niciodată. Vă mulțumesc! Thank you very much. Now, colleagues, we have a catch the eye procedure and we have 4 speakers. Victor Negrescu would be the first. Mulțumesc. Republica Moldova are nevoie de sprijinul nostru în contextul în care stabilitatea sa este pusă în pericol. În ultimele săptămâni, autoritățile de la Chișinău s-au confruntat cu presiuni și cu situații fără precedent și au descoperit implicarea directă a Federației Ruse în încercarea de a destabiliza țara prin organizarea unor proteste violente. Astfel de incidente dovedesc faptul că Uniunea Europeană trebuie să treacă de la teorie la practică. În momentul de față, țara mea, România, asistă Republica Moldova, oferindu-i de la sprijin financiar până la resurse energetice, resurse de care are nevoie, în timp ce promisiunile donatorilor întârzie să apară. De aceea fac apel la Comisia Europeană și la statele membre să ofere acces rapid la fondurile de preaderare pentru Republica Moldova, integrând și expertiza existentă în regiune, pentru a ne asigura că aceste resurse sunt folosite adecvat și în interesul cetățenilor. Scopul este de a menține calea europeană a Republicii Moldova și a asigura reziliența democratică a țării, așa că nu trebuie să mai întârziem, trebuie să acționăm acum. Mulțumesc! Thank you very much. Next speaker is Vlad Georg. Moldovenii sunt europeni și ce se întâmplă acum pe străzile din Chișinău este inventat în laboratoarele lui Putin, dar finanțat cu banii furați din băncile moldovenești. Cu miliardul furat de oligarhi, tot ei acum plătesc direct așa ziși protestatari.
Sunt lucruri dovedite, sunt lucruri înregistrate. Nu se mai îndoiește nimeni de chestia asta. Așa că, o spun și acum cum am spus și anterior, tăiați-le banii. Dacă nu le mai lăsăm acces la bani în Uniunea Europeană, nu o să mai aibă cu ce să creeze aceste false proteste. Este momentul ca legea Magnitsky în Uniunea Europeană să se aplice corupților și cred că exemplul corupților oligarhi din Republica Moldova, în special Ilan Șor, trebuie aplicat acum. Nu mai putem să mai așteptăm. Cât o să așteptăm, cât o să-i lăsăm să-și plimbe banii murdari prin băncile europene înainte să le tăiem accesul la bani. Thank you. Next speaker is Claire Daly. The floor is yours. Thanks, President. Moldova is dealing with an extremely sensitive situation. A brutal war next door, intense polarization internationally, a Russian military presence in Transnistria, and international actors increasingly pressing states to pick sides. Now, Article 11 of the Constitution states the Republic proclaims its permanent neutrality, and the overwhelming majority of Moldovans have consistently been against joining either NATO or the Russian-led CSTO. Like my own country, Ireland, Moldova doesn't have a strong military, and its neutrality has been a crucial guarantee of security for its people. And I think now Moldovans are clearly worried about being pulled into the war and seeing it spread. And we should be taking the utmost caution not to pull at the threads of Moldovan neutrality. I think it's a disgrace that we're forcing countries to take sides. Why can't they have good relations with Russia and with the EU? It's a disgrace that there's been the revocation of broadcast licenses for the 6 Russian language channels in Moldova. We have to respect all rights of all Moldovans. Thank you. Next speaker is Mick Wallace. Thanks very much, President. Moldova has a constitutional commitment to the principle of neutrality. Moldova, like Georgia, has 2 frozen conflict zones, and its latest period of relative peace was hard-won. Moldova's neutrality is the central element in the balance of power that has allowed for the current delicate arrangement of political, socio-economic and military positions and leverage to remain intact. Moldova has been rocked by the war, inflation and refugee inflows. Undermining its neutrality now will not help. Unpopular reforms have been rammed through, and tensions between the central government and the breakaway state of Transnistria are high. Moldova could well open up a new front in this war. Religious and ethnic tensions are already high. Russia, Ukraine, NATO and the EU are all complicit in this, but the people of Moldova are the ones who will pay the price if their neutrality is trampled upon. Thank you, colleagues. We are closing HI procedure, and I would like to give a